Salutare tuturor, bine am la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Robert, după cum bine știți, da? Și astăzi vom vorbi despre cele 3 motive pentru care TikTok ar trebui să fie închis definitiv în România. Deci, fără alte introduceri, hai să începem în forță. Bun, numărul 1. Copiii aia gen care... Din cauza la copiii aia care gen pune pe ecran negru și gen pune un sticker cu, nu știu, o familie, nu știu, zic și eu, și pune acolo: ți-ai omorât familia ai renunțat la familia ta pentru 20 de milioane de dolari? Și dacă nu, trebuie să pui inimă, și dacă da, trebuie să dai follow. Deci mă enervează și cel puțin după părerea mea ar trebui să fie interziși copiii ăștia sau toate conturile de genul ăsta să fie banate, definitiv. Adică, da. Bun, numărul 2. Gacha. Bineînțeles, poate că vă așteptați de dinainte să fie și gacha în acest videoclip, pentru că da, frate, copiii ăia cu gacha sunt maximum de 7 ani. Deci, nu știu. Și gacha hitul la fel, frate, bă, deci când văd un video cu gacha pe For You, pe bune de nu, mă ia toți nervii. Deci, efectiv, toți nervii din cap îmi ajung la inimă. Da. Și dacă și voi urâți copiii gacha, scrieți în comentarii, pentru că toată lumea îi urăște. N-ai cum să nu urăști gacha ăla, adică, da. Ok, și acum numărul 3. Copiii toxici de pe Fortnite. Bun, nu zic că Fortnite e un joc prost. Zic că Fortnite chiar e un joc foarte bun. Mie îmi place, da. Comunitatea română de pe el, comunitatea românească de pe el e foarte toxică. Și aia nu-mi place. Și de asta TikTok ar trebui să fie banat în România. Sau conturile alea să fie banate. Frate, jocul e foarte bun, dar comunitatea de pe el, comunitatea românească este foarte, foarte toxică. Și de asta m-a făcut mie să nu-mi mai placă Fortnite. Bine, îmi place puțin, dar nu așa de mult cum îmi plăcea înainte. Numai din cauza la copiii toxici. Că, nu știu, și pe aia când îi văd așa, mă ia toți nervii. Deci toți nervii mi-ajung în inimă și după aia afară. Da. Ok. V-aș prezenta mai multe motive, dar deja chiar m-am enervat cam destul pentru ziua de azi. Și cred că deja e prea mult pentru mine. Deci, până data viitoare am fost Robert. Dacă mai vrei să fac videouri, probabil o să fac și partea a doua din videoclipul ăsta, când o să mă liniștesc din toți nervii. Așa, și da, până data viitoare, dacă vreți să mai fac videouri de genul, nu uitați să dați un like și să vă abonați, bineînțeles, dacă vreți. Și bineînțeles, tot dacă vreți, să trimiteți acest videoclip prietenilor, nu știu, să vadă. Și dacă li se pare interesant, să se aboneze și ei. Bun, deci până data viitoare am fost Robert. Ne vedem cu următorul videoclip. Eu vă las. Pa, pa!